Astăzi ne jucăm cu prietenul meu. Să ne jucăm față ascunselea. El să filmeze și el să pune pe video. Da. Și el să fie sicarul acum. Na. 30. Până 30. 30, da. Bine. 1. Treizeci. Prost. N-am, mai numărul. Foarte bine. Treizeci. Negru. Mă M-a prins. Normal te-am prins. Bă, dai cu pumnul ăsta, dai cu pumnul ăsta. Cu palma, cu palma, cu palma. Să zici dacă simți. Îl simți? Stai, stai. E piatră. Dacă îmi faci așa normal, nu doare deloc. Bă, dar ce are înăuntru? Nu știu. Ia, rupe? Asta dacă dăm în cea, dă în ala tare. Bun, du-te, ascunde-te. A, bine? Partea a doua. Deci, acum numărăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bun. Acum mergem. Îmi pare ceva strange aici. Aici e. What? Nu l-am găsit. Stă. Niciun oh, știu unde e. Dăm shit. Papa. Băi! Tu nu mergi. Numără. Numără. Așteaptă. Ai început să numeri? Green apples. N-avem cum, nu gape. Caminaj. Și afară. Ești un prost. Dar ești, nu. Ești afară. Prostule. Se simte ceva weird. Au. Tu-ți rasa ta unde te-ai ascuns? Fă încă o dată. Fă încă o dată. Am auzit ceva.
Poate pe aici. Nu? Bucătărie. Unde? Băi, dacă ești aici, unde Nu. Bă, dar eu sunt prost sau? Futut-te! Dar nu m-am văzut. Nu! Am văzut eu că e ceva acolo așa, Am dar... văzut că ai venit. Nu! Dacă nu facem... Ba! Să mă duci pe tine. Unu, doi, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cine gata la acrobata? Să scund 5 minute. Nu, asta s-a dus sus! Bă, dacă e sus, n-ai voie! Ești prost. Numără! Bine, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Futu-te! Dar nu știu dacă am filmare! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 30. Te auzi cu aia. Te-ai dat singur de gol cu aia. Mai fă o dată! Hai! Hai! Numără până atunci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 21, 30! Știu unde e! T-am văzut! Unde te-ai băgat, prostule?
Ești prost. Nu mai contat? Ha? Da, tu ai crezut că am făcut să știi ce am făcut eu? Ha. Când m-am ascuns, am făcut mai așa să te distragi, să crezi că Știu. Hai. Dar după aia ai mers acolo, după aia... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Băi, prostule ce ești. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bă, domnul Corentes. Tu unde vreau cu zâmbul? Sper că... Pe bune? Mă crezi prost? Numără. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18. Dacă ești sus, băi, ești sus. Te văd. Da, frate, de tot! Nu! 1, 2, 3, 4, 5, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. 30. Vom fost ăla. Ok, pa, guys, eu nu mai fac. Hai, bă, da! Hai, bă, ajunge. Hai, fai! Na, bro. Da, faci. Ce te-am făcut? Îmi faci? Bun. Te las, dar trebuie numai pe balcon. Aici. Da, bro. 5! Îți iau telefonul dacă nu.